Bună ziua, domnilor și domnilor, și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Survival Vanilla. Bun, să vedem. Deci am împrejmuit aici. Bun, acolo am făcut ca lumea. Am zis că astăzi încă lucrăm la casă și avem nevoie de mâncare. Hai deocamdată să mâncăm un măr. Altceva nu știu ce am putea. Stai să vedem, dar nu cred că am nimic mai ca lumea. Mai am foarte puțin HP, văd că da, n-am mâncare. Hai să facem o sabie și să ne ducem. Aici e bun. Și stai că ne trebuie și lână. E bun. Așa, asta să le punem aici. Toate chestiile astea nu o să încapă toate, dar măcar acum nu-i noapte. Ați văzut că noaptea nu e bine de stat afară. E chiar foarte, foarte rău. Bă, nu cine știe ce chestia asta, scara asta, dar e ok de ieșit. Bun. Casa ne arată ca dracu. Ca foarte dracu. Stai să o vedem mai de sus. Hai să am back picioare, deci că e ruină. Las că o facem noi să arate mai ca lumea cât de cât. În timp o să vedeți că nu o să mai fie chiar așa. Bă, pe bune, numai atâta HP mai am. Nici n-am cu ce să mă healez. O să trebuie să am grijă. Doamne ajută, uite un porc. Cred că niciodată n-am mai fost fericit, atât de fericit, limba română mă chinuie să văd un porc. Bun, mersi. Mersi și tu. Ce ar trebui să facem? O fermă de porci. Ar fi interesant. Am avea mâncare ca lumea. Și stai, aia cu ce înmulțești? Cred că cu morcovi, așa e? Da, cu morcovi. Da, bă, mersi că mi le-ai pus fix acolo unde nu prea pot eu să ajung, pentru că dacă mai sar o dată pot să mi se ducă toată viața. Așa. Bun. Uite că începem să facem rost de mâncare. Nu pot să cred. Deci, doamnelor și domnilor, nu pot să cred. Este pentru a doua oară când ne pierdem casa. Neapărat trebuie să fac rost de o oaie. Tu vii cu mine. Tu neapărat vii cu mine ca să pot să fac pat din tine. Dă-mi, a meu. Deci dacă nu fac un pat odată, să-mi bag piciorul dacă mai joc jocul ăsta. Ce naiba pat trebuia să fac din primul episod, trebuia să am pat făcut. Doamne, bă, măcar acum nu-i noapte. Atâta îmi convine, că nu-i noapte și măcar acum știu cum să ajung înapoi la casă. Adică știu pe de-o parte că de luat o să ia destul de mult. Stai, deci avem x minus 181 și nouă ne trebuie 234. Mergem în direcția greșită și acum e ok.
Minus 238. Cu 418. 238. Cam încolo cred că ar trebui să ne ducem. 248. Bă, iar m-am dereglat pe aici. 238. Să o duc așa. Așa, în direcția aia mergem. Doamne. Deci că-s idiot. Ok, nu o să vă plictisesc până găsesc casa, revin imediat. Bun, am revenit. După cum vedeți, am găsit-o. Și hai acum să ne ducem să ne recuperăm itemele. Pentru că l-am pierdut acolo și aveam destul de multe chestii. Aveam ceva iron, ce e aia pentru noi, fix nimic. Da, dracu, cred că mai știu unde le-am aruncat. Stai. Cred că m-am dus mai încolo și cumva pe un câmp eram, sau din câte mi-amintesc. Nu mai știu exact. Stai, că cred că pot să iau pe scurtătură pe aici. Poate iar mă pierd. Noi avem noi avem talentul ăsta de a ne pierde. Dacă tot suntem aici, hai să omorâm ăștia. Și vine noaptea, cred că, nu? Vine noaptea, așa? Ce fain. Da. Pe bune, deja s-a spawnat. Deja s-a spawnat. Doamnelor și domnilor, pregătiți-vă pentru a treia rundă de pierdere a casei. Pentru că da, bănuiesc că asta se va întâmpla, nu? Adică noapte, afară, clar o să se întâmple asta. Și trebuie să mâncăm ceva rapid. Bun, atât, hai că ne ține până îl prăjim. Doamne, dai, fugi mai repede! O, Doamne, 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 o, Doamne. Și cred că ăla vrea să tragă cu săgeata în mine. Da. Din câte observați, chestia asta nu-i deloc bună pusă aici. Da.
să facem cumva. Ia stai. Fii atent. Facem așa. Și așa. Da, hai. Băgăm și picioarele în voi. Să văd acum dacă vă mai spawnați. Ați văzut ce era acolo, nu? Cred că ați văzut. Era un minunat și drăgălaș creeper. Nu te uita la el, nu te uita la el. Așa, stai că avem nevoie de... Ce? Doamne! Bun, păi închei episodul aici că nu mai pot, deja fac stop cardiac aici. Mulțumesc că v-ați uitat și la acest episod. Nu ezitați să dați un like, un share sau un subscribe. Dacă v-a plăcut, așa că nu ezitați să încercați să fiți la curent cu tot ceea ce postez și să faceți parte din rebeliune. Mulțumesc pentru atenția acordată. Până data viitoare, v-am pupat pe pălărie. Ciao, ciao!